Vlad Nistor este fondatorul CoinFlux și a fost prezent și anul trecut la IME World. A stârnit vâlvă pentru că în acel moment partea de criptomonede a avut o expunere media eficientă și a trezit mult interes. Cei care l-au ascultat atunci referitor la sfaturi, e posibil să fi generat sume importante. Cei care au rămas în continuare sceptici mai pot testa în continuare. Dar acum ne va vorbi despre cum trebuie să privim partea asta înainte de a investi într-un ICO. Vă va povesti Vlad mai multe în continuare. Salut! Salut, eu sunt Vlad. Vreau să vă spun în primul rând de ce e relevant că vă povestesc eu despre asta și nu altcineva. Eu am 7 ani de experiență în sectorul financiar, am lucrat pe partea de investiții pentru 2 fonduri de pensii mari din România, administram în jur de 500 de milioane de euro pentru fiecare și asta făceam, investiții în fiecare zi și ICO este un tip de investiții și sunt CEO-ul cel mai mare exchange din România. Ce este un ICO? Este o ofertă inițială de monedă, să-i spunem așa, o metodă prin care o companie sau un proiect poate să atragă finanțare pentru a aduce un produs pe piață. Ele, în general, se fac în mod public, dar cel mai nou au loc și în mod privat. Practic, în ce constau este cu monedă digitală și mai rar cu euro sau dolar, poți să cumperi o nouă monedă digitală. Practic, este o participare într-un proiect. În schimbul banilor sau monedelor pe care tu le dai, primești la schimb un token. Și acel token sper să poți să-l folosești în ecosistemul care urmează să-l construiască acea echipă. Cele mai multe astfel de proiecte au loc pe Ethereum sau pe Waves. Sunt povești de succes. Avem, de exemplu, Ethereum și Neo și altele cu return-uri de triple digits, dar să știți că nu aceasta este neapărat regula. De ce fac oamenii ICO-uri? Pentru că îți dă o expunere globală și poți să atragi finanțare de la oricine de pe pământ. Până acum, în majoritatea cazurilor, mergeai la venture capital sau la angel investor și aveai discuții interminabile cu un număr în general redus de persoane. Aici tu poți, printr-un site sau prin social media, poți să expui un proiect și poți să atragi finanțare la propriu de la oricine de pe glob. Și vedem că trendul este de creștere. La 9 luni în 2018 deja s-au atras mai mulți bani decât întreg anul trecut și numărul este mult mai mare de ICO-uri. Ca și distribuție geografică, vedem că în general e destul de bine împărțit între regiunile globului, cu Europa având o bucată ceva mai mare decât alte zone, la 38%. Dar 9 din 10 proiecte mor. Conform unui studiu efectuat de Satis Group pe ICO-uri care aveau un target de a atrage peste 50 de milioane de dolari finanțare, 9 din 10 au murit. Și mai exact, înșelătorie, care este un capitol, ei au spus că sunt proiecte care nu au avut absolut nicio intenție să facă ceva cu banii pe care îi primesc, avem 81%. 6% dintre ele au eșuat, care înseamnă că n-au reușit să-și strângă finanțarea sau targetul de finanțare pe care l-au avut, iar 5% au reușit să strângă banii, din păcate n-au mai lucrat la produs. Și mai avem în jur de 8% care ajung să se listeze pe un exchange și ajung să fie tranzacționate și ajung să aducă produse pe piață. Cum alegem să evităm acele 81% din ICO-uri care sunt scam-uri? În primul rând ne uităm la oamenii care sunt implicați în proiect. Și întrebarea e foarte bună, sunt oameni imaginari? Adică trebuie să citim cu atenție informațiile care sunt pe site-ul acelui ICO și să vedem dacă, în primul rând, acele persoane există, cine sunt, ce au făcut, ce experiență au și dacă experiența pe care au eu este relevantă în proiectul care vor să o facă. Este foarte important să vedem că ei participă la evenimente publice unde pot să fie văzuți și auziți și citiți.
Și ne mai interesează dacă ei au advisor, să-i numim specialiști din anumite domenii în care ei vor să facă proiectul și cine sunt aceștia. Ne uităm pe social media, ne uităm pe LinkedIn, de exemplu, ca să vedem dacă are un profil public, câte conexiuni are, dacă are review-uri sau recomandări, să spunem așa, de la forți parteneri de business sau colegi și încercăm să determinăm dacă aceste persoane chiar există. Pentru că avem exemple cum este Benebit. Ei aveau un proiect prin care încercau să adune la un loc programe de loyalty din mai multe locuri și să ți le arate într-o singură interfață. Întrebarea este dacă Benebit înseamnă British School for Boys, pentru că cineva s-a prins că toate pozele care erau pe site cu fondatorii și membrii echipei erau de la o școală din Marea Britanie pentru băieți. În momentul în care acest lucru s-a făcut public, proiectul a dispărut și ei au plecat undeva între 2 și 4 milioane de dolari, aceste persoane. A doua întrebare care e foarte importantă de pus, dacă acest serviciu ar trebui să fie pe blockchain sau nu. Există și acum pe piață foarte multe produse care nu neapărat locul lor este pe blockchain. Apoi trebuie să vă întrebați dacă voi chiar ați folosit produsul ăsta sau puteți să vă gândiți la cineva, un prieten, un cunoscut, un partener de afaceri care ar avea nevoie de un astfel de serviciu. Și dacă există o piață pentru așa ceva, poate să fie un produs care e foarte de nișă și să nu fie de interes. În principiu, aceste informații ar trebui să le găsiți pe site-ul ICO-ului. Iar trebuie să vă spună cât de mare este piața și cine ar putea să fie clienții și tot felul de astfel de informații. Ar trebui să le găsiți în white paper sau în alte documente de la ei de pe site. Și foarte important ca ei să facă aceste informații publice. Cum am putut trăi fără Banana Coin? Banana Coin este un proiect, sau mă rog, a fost un proiect în care o plantație de banane din Laos spuneau că pentru fiecare token care îl vând ei, ai o participație la producția lor de banane. Și aici întrebarea e, avem nevoie să cumpărăm noi banane produse în Laos ca și persoane fizice? Cum ni le livrează? Au niște instalații foarte mari în care ei își păstrează producția, pentru că ideea tokenului se poate tranzacționa. Și dacă tranzacționezi banane, ele fiind perisabile, cumva trebuie păstrate ca să încă existe, nu? Ce tranzacționăm noi acolo. Ei au strâns în jur de 3 milioane de dolari. Au vândut 4 milioane de tokenuri la 70 de cenți bucată. Trebuie să vedem care este planul lor. Adică îți spun exact cu pași, cu punct și virgulă, cu cross the T's and dot the I's ce vor să facă. Au un timeline exact când vor să facă asta, care sunt pașii proiectului și dacă white paper-ul la care v-ați uitat și ar trebui să spun, white paper este în general un document care explică misiunea proiectului și spune aceasta este problema pe care noi încercăm să o rezolvăm și acestea sunt metodele prin care noi vrem să o rezolvăm, folosind tehnologia blockchain. Și trebuie să vedem dacă sunt alții cu aceeași idee sau o idee similară. Taobao este o platformă din China de consumer to consumer, unde orice persoană poate să vândă oricărei alte persoane produse și servicii. Și pe această platformă au început, la începutul anului, să apară tot felul de anunțuri. Scriu white paper de ICO pentru 3, 4, 500 de dolari. Fake. După aceea, servicii suplimentare. Îți facem site de ICO, tot cu fondatori fake, cu background de Yale, Harvard și ce mai vreți voi, foști angajați Google, Facebook, unde vreți voi, totul la cheie, pentru câteva mii de dolari puteți să vă faceți ICO-ul vostru fake. Și de asta e foarte important să ne uităm la toate informațiile care sunt acolo pe site. Următoarea întrebare este, spargem banii, dar cum? Ce ne vând? Ce primim la schimb? Primim un token, utility token, pe care o să putem să-l folosim într-un ecosistem sau o să primim un security. Mie vor să-mi dea acțiuni în compania lor sau, nu știu, vor să-mi dea aur sau commodities, lucruri care în general sunt reglementate.
Au dreptul să vândă securities, știm că Securities and Exchange Commission, care e ASF-ul din state, are mai multe ICO-uri pe care le-au amendat și persoane arestate pentru că încercau să vândă ceva ce e reglementat și ilegal să vinzi fără approvals care ar trebui să le primești. Și cea mai mare problemă care am văzut-o eu în zona de ICO-uri este guvernanța corporativă. Asta înseamnă niște reguli interne pentru companie care să-ți explice modul în care se vor folosi banii. Cine va putea folosi banii, când, în ce condiții, cine are acces la token, cine are acces la private keys și tot felul de astfel de informații. Pentru că avem cazul Envion, unde o companie din Germania cu 2 fondatori tehnici care și-au luat un partener care era un investitor cunoscut din Germania în sectorul energiei. Ei au strâns peste 100 de milioane de dolari și cei 2 fondatori tehnici l-au lăsat pe al 3-lea partener să se ocupe de zona de business și să administreze. Și ce a făcut această persoană este cu niște hârtii care le-au semnat în blank cei 2 tehnici, a făcut majorare de capital social la companie și practic a preluat proiectul. Și este primul hack analogic din istorie. Nici n-a avut nevoie să atingă private key sau token sau nimic de genul ăsta, pur și simplu au luat compania. Între timp i-au dat în judecată și au reușit să anuleze majorarea de capital social, dar astfel de riscuri există, pentru că avem de-a face de multe ori cu oameni tineri, cu background din IT, care nu înțeleg și zona de business și nu înțeleg ce ar trebui să faci și ce controle ar trebui să pui acolo ca să fie banii investitori în siguranță. Următoarea întrebare este dacă ei fac ceva. Adică, ei îți prezintă un proiect care se poate să fie în stadiu de n-avem nimic făcut sau în stadiu de avem aici un prototip, de exemplu. Este foarte important în momentul în care se face ICO la propriu să vedem că este un smart contract care este auditat de niște specialiști în security. Pentru că am avut mai multe cazuri în care la propriu în timpul vânzării, care se face de exemplu pe rețeaua Ethereum, la propriu programul care face vânzarea propriu-zisă e hackuit și avem de-a face cu furturi. De cele mai multe ori o să găsim un repository pe GitHub sau pe alte platforme unde trăiește codul și unde oamenii lucrează la el și noi vedem activ că ei lucrează. Putem să vedem câte persoane, ce commits fac, cât de des și avem câteva instrumente ca să putem să verificăm asta, pentru că nu toți suntem developeri și nu toți înțelegem ce înseamnă un commit, ce înseamnă de fapt să lucrezi la proiect. Și avem CryptoMiso și OnChainFX, care ei folosesc API-urile publice ale GitHub și se uită cât cod s-a scris în ultimele 3, 6, 12 luni. Asta nu ne spune calitatea codului, dar ne spune dacă măcar se întâmplă ceva acolo. Și în momentul în care tu vezi că se face ICO-ul, poți să vezi dacă ei au mai lucrat de când au dat drumul la ICO, care de obicei durează, nu știu, și o săptămână, 2, 3, o lună, 2 luni, dacă ei continuă să lucreze sau li s-a terminat programul. Și avem câteva bloguri care analizează tot așa repositories și ei, pe lângă informația de cât cod s-a scris, pot să-ți dea informații și despre calitatea codului și să vezi calitatea developerilor care sunt în acel proiect. Astfel de investiții în ICO-uri sunt cu risc ridicat, trebuie să înțelegeți asta. E un fel de angel investing pentru toată lumea și e cu potențial foarte mare de câștig, dar și de pierdere. Și e foarte important să încercăm să diminuăm riscurile și riscul se poate diminua în acest caz prin mult research. Întrebările care vi le-am spus eu astăzi despre fondator sau despre proiect, despre corporate governance, sunt întrebări pe care trebuie să le parcurgeți de fiecare dată când vă uitați la un ICO. Orice ICO, indiferent de câtă publicitate își fac. Pentru că sunt proiecte care bagă 500-600 de mii de dolari în publicitate și totul pare că e super mișto și super ok, cu marketing excelent și de fapt în spate nu se află nimeni și e un scam.
și munca nu se termină după ce s-a terminat ICO. Tu trebuie să continui să monitorizezi proiectul ca să vezi dacă lucrurile s-au schimbat între timp. Și cum spune Warren Buffett, risk comes from not knowing what you're doing. Așa că vă rugăm să faceți research înainte să cumpărați orice fel de ICO-uri. Mulțumesc. Dacă aveți întrebări? Întrebări? O întrebare de final. Dacă nu, am eu una. Ai menționat câteva exemple negative. Dă-ne și unul, două pozitive. Avem, de exemplu, uite aici, avem Ethereum, care s-au vândut pe 30-31 de eurocent și acum e 200 de euro. A fost peste 1000. Neo return 5-7.000%, adică banii de 570 de ori. Făcut SpectroCoin de 230 de ori. Adică return-urile pot să fie foarte, foarte mari. Adică îți faci banii de 600 de ori, există cazuri, sau de 200 de ori, sau de 100 și ceva de ori, numai că tu trebuie să managezi riscul așa cum am încercat să explic astăzi. Cum vezi evoluția în perspectiva în care în Uniunea Europeană se va actualiza legislația pentru partea de blockchain și ICO? Și... Eu, din ce am văzut în Uniunea Europeană, ei sunt foarte friendly la zona de blockchain. Și e normal ca unele activități să fie reglementate, cum e partea de ICO-uri. Acolo deja peste anumite niveluri sunt niște discuții să încerce să le reglementeze ca să le reglementeze pentru a proteja consumatorii, nu din alt punct de vedere. Vlad, am eu o întrebare. Există vreo șansă să migrați înapoi la lucru cu băncile din România? Asta nu, lucrăm la asta, dar nu-i subiectul de azi. Te așteptăm la noi la stand despre asta. Mulțumim, Vlad.